Bună ziua! Și bine v-am găsit la o nouă carieră. Este prima mea carieră de manager de pe acest FIFA, de pe acest canal și eu doresc să facem o carieră cu o echipă din Liga a 2 a Angliei. Ar fi frumos să facem cu o echipă care o promovat sau să facem cu o echipă de Premier League care acum a retrogradat. Eu aș zice să facem cu West Ham United. Îi readucem înapoi la glorie după ce și-au pierdut niște jucători importanți. Reușim oare să-i aducem înapoi? Mergem să luăm pe domnul Șumudică. Vedem dacă îi Șumudică în joc. Deși din câte știu eu trebuie să fie. Nu e, așa că luăm pe Răzvan Lucescu. Punem pe Legendary, nu sunt chiar așa de bun. World Class, nu ne dăm bănuți. Dăm așa să nu stăm mult până să face scouting-ul. Și unexpected events avem 3 minute. Toate să fie așa dinamic, perfect și am început. Dacă vă place și vreți să continui, dați un like și scrieți în comentarii dacă vreți să mai continui seria. Dacă se strâng 10 like-uri, postez următorul videoclip. Dacă nu, oricum îl postez. Na. Bun. Și deci, parcă nu mai avem spațiu. Hai să ștergem de pe aici ce cariere mai am eu. Bun. Și semnăm aici cu West Ham United. Răzvan Lucescu. Vom retrograda. Da, echipa asta nu arată prea... Opa. What? Ok. Voiam să zic că da, echipa asta nu arată prea bine. Fernandez trebuie să vindem ca să fie ca în realitate. Pe Bowen, din câte știu eu, Somerville trebuie să vindem pe toți trei pentru că ei s-au dus la echipe. Bowen parcă se duce la Liverpool, Fernandez la Tottenham și Somerville nu mai știu. Mai ce Mavropanos cu Disasi. Madama Traore, Fabianski, nu avem jucători răi. Dar, hai să dăm până la finalul sezonului, căci meciuri nu mai sunt. Și să vedem ce facem din Championship. Da, ce credeți că Planul meu pentru primul sezon este așa. Să reușim să promovăm. Atât. Să reușim să promovăm. Vom juca 2 meciuri și vom da skip la unul. Adică jucăm meciurile mai grele și pe cele mai ușoare le dăm skip. Bă, dar iară s-au apucat ăștia cu drujba. Dacă s aude pe videoclip, scuzați-mă. Am niște vecini care s-au apucat să dea cu drujba. Sau ce... În fine. Opa, așa. Bun. Eu aș dori să facem niște transferuri așa din din primul episod. Facem niște transferuri, jucăm 2 meciuri și ne vedem la celălalt episod. Că nu facem videoclipuri în care facem un sezon, un episod. Pentru că durează prea mult și da, nu doresc
nu pot să fac live, că aș face live să mă joc cu voi așa live, frumos, facem o carieră. Dar nu putem, așa că hai să vedem ce transferuri putem face. Sta să deschidem aici transfer market-ul. Bun. Hai să vedem câți bani avem. 123 de milioane. Este bun, am văzut aici și copii la Academie. Uităm aici la potențial, acest băiat este bun, îi dăm un development plan. Îl facem să-i crească un pic code space-ul. Dăm holding midfielder. Și la restul, ce să le dăm? Nu prea știu. Restul sunt foarte mid. Bun. Și acum trebuie să vinem Fernandes, Bowen și Somerville. 3 cei mai buni jucători de la noi. Trebuie, din păcate, să îi vinem și să reînnoim contracte. Asta vom face prima dată. Areola poate pleca. Sucek și pe el are 31 de ani, punem pe toți aici să se vândă. James Ward-Prowse, din câte vedem, nu mai vrea. Îl lăsăm și pe el să plece. Füllkrug e la noi. Nu. Va pleca și el. E ok echipa, însă trebuie să vinem aici jucători. Bowen, da. Mateus Fernandes. Castellanos nu prea-mi place. Îl vinem și pe el. Și cam atât. Așteptăm să vină niște oferte. După ce vin ofertele vom face transferurile. Ok. Stop for all. Bun. Stați să alegem, da, bun, așa. Nu jucăm pe normal. Însă trebuie să facem cum ne zice, că dacă nu putem scăpa de ele. Facem așa rapid. Nu este foarte important. Însă training plans, da, ne-am uitat peste ele. Development plan, nu doresc. Development plan, punem pe, oh my god. El aș crește pe băiatul ăsta corn, oh my god. Playmaker. Punem așa să fie playmaker băiatul. Ok. Da. Este un pic cam awkward, dar trebuie să dăm uite așa, ca să... Băgăm pe Alvarez în locul Sucek, îl vom mai lăsa încă vreo 2 sezoane, da, jucător bun de nostru. Bun, ofertă de la Sassuolo pentru Sucek, 6.400.000. Acceptăm, putem să negociem, să nu merită. Pentru Tati Castellanos vor să ne dea pe Hugo Bueno plus 7.800.000. Nu, eu aș dori doar bani, 32 de milioane putem negocia. Și asta vom face rapid, uite aici. Remove exchange 32 de milioane. 32 de milioane fix și acceptă cei de la Wolverhampton. Mateus Fernandes, putem 41 de milioane sigur. În realitate s-a dus la Tottenham, aici se duce la Arsenal. 41.500. Îi vom propune noi la Arteta, însă nu dorește. Facem așa, 41 fix. 30 de ori. Bro, cine te crezi? 40.700 ultima ofertă și nu vrea. Nu-i vina mea.
Aia e. Dar, da, trebuie să-l dăm. Fulcrum îl vreau la City. Nu este foarte realist, dar îl vom da pe 14 milioane. Nu ne supărăm la 13 milioane. Atât, maxim. Pep îl ia pe Fulkrug. Ce dat vine așa. Și pleacă Sucek la Sassuolo, în Italia. De 31 de ani, însă nu mai duce mult. Nu fugeam, nu are viteză, să zicem așa. Pe Somerville îl vrea Porto, 33 de milioane. Vom negocia, măcar un 30. Hai să vedem, poate chiar 33, poate. Nu. Atunci hai să facem un 32 500. No, bine, facem 30. Poc și hai 5%. Bun, 30 de milioane și 5% din următorul transfer. Ok, pleacă și Castellanos la Wolves, de la o echipă cu W la o echipă cu W. Frumos. Opa, am dat peste microfon. Ne băgăm la turneul Euro internațional. Și Burnley îl vrea pe James Ward-Prowse, să-l dăm așa, nu mai negociem. 4 milioane 100, este bine. Și aparent a plecat și Fulkrug la City pe 13 milioane și înainte să jucăm primul meci vom face niște transferuri. Bun. Trebuie să schimbăm puțin tacticile aici, nu-mi place cum arată. 4-4-1-1 să fie cu un striker de clasă mondială. Ne trebuie acolo un striker sus de tot. Un left winger. Da, trebuie neapărat un striker acum în primul meci. Și ea zice că stați să mă gândesc eu la un transfer realist. Cel mai realist striker ar fi... Mă gândesc la un jucător francez, adică nu știu dacă e francez, dar îl cheamă El Yawahi, joacă în Germania, nu că aparent nu este din Costa de Fildeș, 18 milioane de euro, transfer realist pentru cei de la West Ham. Bun, vom da 19 milioane pe el prima dată, 26 nu, dorim 21 fără clauză și 21 100 fără nici nimic. Și acum vom pune, important, trebuie să fie un acolo numărul 9, îl vom da după acest match, după ce terminăm acest transfer. Îi vom da 37.000 de dolari pe săptămână, fără doar bonusul, dacă și-l mai dorește. Ok, 43. Răzvan Lucescu îl aduce pe El Yawahi la West Ham United. Ce ar mai trebui să avem noi? Ar fi un fundaș mai bun. Trebuie să ne uităm. Da, Diouf și cu Walker Peters. Walker Peters aici nu este chiar așa de bun. Mavropanos cu Todibo sunt ok.
Încă mai merg încă un an, portarul putem să-l schimbăm. Să luăm pe cineva cu experiență. Ok. Dați că vă arăt eu pe cine luăm amul repede și trebuie să luăm și un portar. Bun. Vom lua pe un jucător. Ok. Acum... Benjamin Harris. Are și experiență, rating, vârstă e ok. Ultimul an îl putem lua cu 19 milioane. Bun. Din câte ați văzut, nu ne cheltuim toți banii pe un jucător mare pentru că nu va fi realist. Dacă eu cu 200 de milioane le iau acum pe Mbappé evident că nu vine să joace la West Ham de la Real Madrid. Nu mă uite pe Harris, care expiră contractul într-un an. Vine la noi și mai joacă. Ne facem pe 4 ani contract. Acum Harris vine la West Ham United. Și un portar vine bine de tot. Nu știu dacă să mă duc pe James Trafford sau pe un alt jucător. Stați să vedem. Asta, uite așa, Mans Hedenstad. Are 67 overall, na. Nu, stați că n-am scris eu bine. M-A-D-S. What? Nu e în joc. Ok. Herman Sen. Ia, ăsta oare? Nu e jucătorul ăla, așa că îl vom lua pe James Trafford. James Trafford de la Manchester City. Din câte știți și voi, nu joacă titular. Dacă joacă titular, nu îl putem lua. Stați să vedem. Stați să caut. Da, joacă și titular la City, din câte am văzut aici, așa că îl luăm pe Chevalier. Uitați-le aici. Dar și el e titular la PSG, nu-l putem lua. Bun, atunci îl luăm pe Martin Van de Voort de la Leipzig, 24 de ani. Bun. Martin Van de Voort. Punem direct pe masă contractul 30 de milioane. Îl vor pe Aaron Wan-Bissaka. Ok, hai că îl dăm pe Wan-Bissaka. Unde e Wan-Bissaka? Center back. Midfielder. What, winger Wan-Bissaka? În fine, nu mai dăm pe Wan-Bissaka. 30 de milioane 200, 36 vor, nu dăm 36, dăm 30 fără nicio, 31 fără nicio clauză, 33 atunci punem clauza de 7% și au acceptat. Acum trecem la negocieri. Putem să fie crucial, băgăm un contract pe 5 ani, fără clauză de reziliere și dăm acolo 35.000 pe săptămână. Eu zic că e ok. Da. Van de Voort vine la West Ham United. Hai să-l vedem. Cum se deschide ușa singură. Bun.
îl ajută să se integreze. Bun, să vedem de cât timp filmăm, de 20 de minute. Ok. Atunci, în primul episod vom juca meciurile. No, bun. Van de Voort, vine Striker, Wahi și Herichs. Și da, ne trebuie un cam. Da, mai facem un transfer. Ok, sorry for this, da. Hai să negociem la un 32 de milioane. Lejer. Ia punem aici 32 de milioane și Unai Emery acceptă. Summerville revine aparent. Toate cluburile din Premier League îl vor pe Summerville. Atunci la Brighton urcăm prețul la 35 de milioane și poate că 35 fix și acceptă, n-acceptă. 34 300. N-acceptați, treaba voastră, îl pierdeți. Cine pleacă?
Somerville, din câte mi se pare, da, pleacă la Aston Villa. Nu, James Ward-Prowse pleacă la Burnley și ăsta cum îl cheamă, da, Christensen, Somerville la Aston Villa. Atunci vom lua un left mid sau left wing. Putem lua. Ok. Înainte de... Da, nu cred că vom mai juca meciuri, cred că de tura asta. Primul episod vom face doar de astea. Face doar transferuri și în al doilea videoclip pe care o să-l filmez tot în ziua asta. Vom juca meciuri. Mă gândesc la un jucător frumos, left mid, Igor Paixão. Dar, hai să fim serioși, cine vine din Liga 1 la West Ham în Championship. Așa că îl vom lua pe un jucător care mie mi-a fost drag mult la Oriente. Are pace, are dribbling, shoot-uri putem da noi. La Sassuolo, deci îl putem lua de acolo, vine la noi, 27 de milioane. Sperăm să accepte. 27 și 4%. Vor pe Wan-Bissaka. Da, bine. Îl dăm pe Wan-Bissaka. Nu este foarte, să zicem, crucial Wan-Bissaka pentru noi, așa că 5 ani. Fără clauză de reziliere și 40.000 pe săptămână pentru că vine în Championship. Ok, vrei mai mulți bani? Bine, la Oriente, cum dorezi. Bun. Vom da skip la acest așa. Și vom merge repede la team management și îl vom pune pe left wing și eu zic că asta e o echipă bună care poate ajunge în Premier League din primul sezon. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați un share, un comentariu. Habar n-am ce să vă zic să faceți. Eu am fost Edi și ne vedem la următorul episod din această carieră. Pa, pa!